Ia uite! Ia rămân! Hai și Maria, încărcă. Ioana, ce faci? Maria. Mă puteți și mine, mă puteți! Hai și pe Mar, și pe Ioana. Hai și tu. Care mă puteți? Ioana. Ăla! Hola. Mă văd! Hai, uite. Gata. Eu mai tare! Hai și tu. Mai repede! Hai, nu repede așa că amețesc. De ce are mic ăla? Și ăla mic. Ăsta, de cameră. Așa e el. Unul mic, unul mare. Pa! Pa! La revedere! La Fă cu mâna așa. revedere. Pa! Pa! Pupic! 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 Încă că așa, ce fac